Videoul precedent a vorbit despre LinkedIn. În videoul de astăzi terminăm seria despre LinkedIn și discutăm despre cum să-ți faci profilul pe LinkedIn. Mai exact, cum să fii mai relevant sau relevantă, cum să ieși în evidență pentru recruiter și astfel cum să-ți crești șansele de angajare. Dacă vrei să afli exact cum să faci asta, stai cu mine astăzi până la final și o să trecem pas cu pas prin tot procesul de creare a profilului tău de LinkedIn. Hai să-i dăm drumul! Ca pe orice altă platformă de social media, profilul tău spune ceva despre tine. E un fel de carte de vizită. Și dacă pe Facebook, pe Instagram sau pe alte rețele de socializare nu ai neapărat o regulă nescrisă sau niște reguli nescrise care să-ți descrie exact cum să-ți faci profilul și asta îți dă libertate destul de mare să ți-l faci absolut cum vrei și să te prezinți în orice lumină vrei pe platformele respective. Când vine vorba de viața profesională, lucrurile nu mai stau chiar așa. Și ar trebui să-ți construiești identitatea virtuală cu puțin mai multă atenție. În video trecut vă spuneam că am văzut foarte multe profile incomplete sau incorect structurate sau cu conținut prea mult sau prea puțin. Ceea ce m-a dus cu gândul la faptul că față de alte platforme, românilor poate le-a fost mai greu să înțeleagă exact cum să structureze profilele de LinkedIn. Așa încât mi-am propus să-l conturez eu astăzi prin câteva sfaturi pe care chiar le vei putea pune în practică imediat. Și făcând asta o să-ți crești șansele de angajare. Primul sfat: poza contează. Surpriză! Ce să vezi? Și aici funcționează prima impresie, ca să zic așa. Și deci poza pe care ți-o pui pe profil ajută să creezi o impresie bună. Statistica celor de la LinkedIn spune că o poză de profil reușită crește cu 21% șansele ca un profil să fie vizualizat și crește de până la 9 ori numărul de persoane care te adaugă ca și conexiune pe LinkedIn. Asta în comparație cu un profil fără poză. Sfatul meu este să optezi pentru o poză flatantă. E normal, toată lumea vrea să arate bine în poza de profil, însă ai grijă să fie una într-un cadru cât mai profesional. Evite imaginile prost cropate sau cu rezoluție slabă sau calitate proastă, pentru că pare că nu-ți dai silința în momentul în care uploadezi o astfel de poză. Evident, ies categoric din discuție pozele în care apar și alte persoane, apare animal tot de companie, sunt lucruri complet scoase din context. În poza respectivă trebuie să apar tu. LinkedIn e locul în care profesionalismul și seriozitatea sunt la ele acasă și asta trebuie să se vadă și în poza ta de profil. Și am un sfat bonus aici. Dacă descoperi că efectiv nu ai nicio fotografie care să se potrivească pentru profilul tău de LinkedIn, e foarte simplu, poți să-ți faci una chiar acum. Ai nevoie doar de un telefon mobil, lumină naturală, cât mai puternică, eventual nu directă, deci nu de la soare direct, ci, lumina zilei, hai să zicem așa, și un perete alb sau un fundal cât mai curat. Alege o ținută business și zâmbește. E important să ai încredere în tine, pentru că se vede chestia asta. Vei transmite încrederea asta în tine și celor care îți vor vedea profilul. Și ca să finalizăm zona asta de fotografii, de imagini, nu uita de cover photo, de poza aia orizontală de deasupra pozei tale de profil, care îți dă o oportunitate foarte bună să pui acolo o fotografie relevantă pentru industria în care lucrezi, pentru domeniul în care lucrezi sau să fie pur și simplu ceva care te scoate în evidență în fața potențialilor angajatori. Al doilea sfat pe care l-am pentru tine este să-ți ții profilul real și updatat. Sunt foarte multe profile pe LinkedIn care sunt aproape abandonate, dacă te uiți așa în diagonală la ele. În ideea că oamenii nu și le-au mai updatat de foarte multă vreme sau nu au suficiente detalii încât să fie relevante pentru recrutori. Chiar m-am gândit dacă să mai zic sau nu lucrurile astea, că mie personal mi se par foarte evidente, dar uitându-mă pe suficient de multe profile de LinkedIn, se pare că da, trebuie să le repet și trebuie să le înțelegeți. Sunt multe profile lăsate de izbeliște, create într-o doară acum foarte mult timp și pe care posesorii profilul respective nu mai intră. Probabil că le-au creat, fiindcă toată lumea are profil de LinkedIn și ar trebui să-și facă și persoana respectivă unul. Nu iau în serios, practic, platforma și posibilitățile pe care le oferă platforma. Posibilități care sunt strâns legate de calitatea profilului tău. Pentru că felul cum te găsesc oamenii depinde foarte mult de informațiile pe care le ai în profil. Fiindcă tot am discutat de asta, dacă nu ai alege pentru o poză de profil o poză de acum 10 ani, nici profilul tău, detaliile din profilul tău n-ar trebui să-ți reflecte realitatea de acum 10 ani. Pe parcursul anilor ai crescut, ai învățat lucruri, ai avut joburi,
ai progresat într-un fel și lucrul ăsta trebuie să se vadă în profilul tău de LinkedIn. Spre exemplu, dacă după ce ai terminat facultatea ai ales un domeniu similar cu facultatea, spre exemplu dacă ai terminat medicina și ai fost doctor, doar că și pe profilul tău apare chestia asta, numai că după 2 ani te-ai lăsat și te-ai apucat de project management. Acum dacă vrei să te angajezi ca project manager și pe profilul tău scrie că ești doctor sau că ai început să profesezi medicina acum ceva vreme, nu o să fii deloc relevant în momentul în care îți cauți job de project manager. Mi se pare absolut evident. Ideea este că un profil updatat îl ajută foarte mult pe recrutor să-și facă o idee despre realitatea ta curentă, despre skill-urile pe care le ai și despre informațiile despre tine care sunt relevante pentru jobul pentru care recrutează, și asta ar trebui să spună totul. Ține-ți profilul curent, pune în profil cursuri, tutoriale, cărți relevante din domeniul în care lucrezi sau în care vrei să lucrezi, pune-le în zona potrivită, deci nu neapărat la experiență, nu la experiență ar trebui să stea lucrurile astea, ci în alte boxuri pe care ți le pune la dispoziție LinkedIn în profilul tău, și ai grijă, mare grijă, să nu înflorești, să nu inventezi niște lucruri despre tine care nu sunt adevărate. Nu scrie despre tine decât lucruri care pot fi demonstrate sau verificate, dacă se poate. În cazul în care nu vei putea susține lucrurile pe care le-ai scris pe profil despre tine, vei pica foarte prost în fața recrutorilor și ai șanse să nu te mai bagi în seamă niciodată. Sfatul numărul 3. Scrie headline-ul perfect. Imaginează-ți că cineva îți cere să scrii statusul carierei tale în maxim 20-30 de cuvinte. În termeni simpli, cam asta e secțiunea de headline. Ar trebui să prezinți în foarte puține cuvinte locul în care te afli în carieră, adică poziția curentă, dacă e relevantă pentru tine, sau lucrurile pe care le știi, skill-urile pe care le ai, sau orice alt detaliu care să te scoată în evidență pozitiv pentru un recrutor care caută pe cineva care să umple un anumit job. Ai o mână de cuvinte la dispoziție să-i spui celui care îți vizitează profilul ce job ai sau ce job ți-ai dori, ce skill-uri ai, ce experiență ai în domeniu și alte aspecte similare. Așadar, e extrem de util ca în momentul în care știi că un recrutor caută un om după un anumit cuvânt cheie, spre exemplu după un skill pe care ar putea omul respectiv să-l aibă, e bine ca în headline-ul tău să apară acel cuvânt cheie. În momentul în care cineva scanează headline-ul, fiind imediat sub nume, omul ar trebui să vadă cuvântul ăla cheie pe care îl caută și lucrurile o să fie mult mai simple pentru tine după aia. Și evident și pentru recrutor. Încearcă și să te limitezi la poziția pe care o ai în momentul ăsta, nu neapărat, adică nu trebuie să pui neapărat și compania la care lucrezi. Lucrul ăsta e vizibil mai jos oricum în experiență. Compania uneori are denumire mai lungă și îți fură din cuvintele pe care poți să le folosești în zona respectivă de headline. Evident, există și posibilitatea să nu vrei neapărat să fii asociat cu o companie, ceea ce întărește ce am zis mai devreme. N-ar trebui să apară neapărat compania în headline-ul tău. Nu în ultimul rând, dacă vrei să faci reconversie profesională sau dacă ești la început într-un anumit domeniu sau încă nu ai avut un job pe care îl visezi să-l ai și experiența ta de până acum ori nu există, ori nu e neapărat în domeniul ăla, poți să treci în headline faptul că aspiri spre domeniul respectiv sau spre un job anume. Spre exemplu, training to be a graphic designer, dacă vrei să devii graphic designer, indiferent dacă ai terminat liceul sau facultatea abia acum sau dacă ai 50 de ani și vrei să-ți faci reconversie profesională. În headline trebuie să se afle cea mai relevantă experiență pentru jobul tău ideal și cum te raportezi tu la acel job ideal. Sfatul numărul 4 e să dai atenție secțiunii de summary, de sumar, pentru că recruiterii cu siguranță îi dau foarte mare atenție. De ce se pune atât de mult accent pe zona asta din profil? Pentru că, spre deosebire de alte zone din profil unde lucrurile ar trebui să fie cât mai obiective și cât mai concrete, cât mai puțin abstracte, aici lucrurile nu stau neapărat la fel. Secțiunea summary este locul ideal în care poți să-ți creionezi imaginea pe care alți oameni, potențiali angajatori, colegi și așa mai departe, ar trebui să-și o formeze despre tine. E un loc în care poți să scrii liber și sincer despre absolut tot ce te pasionează pe tine în domeniul în care vrei să activezi și în care ar trebui să apară tot ce consideri tu că merită spus despre cum ai putea tu să ajuți un angajator să-și rezolve o problemă sau să facă o angajare de succes luându-te pe tine. Aici sfatul meu este să faci un pic de research pentru ce joburi îți dorești, să vezi cam ce cuvinte cheie folosesc oamenii care descriu
rolurile respective, job description-urile respective și dacă sunt relevante pentru tine, dacă ai deja experiență în zonele alea și dacă e ok din punct de vedere al reflectării adevărului, ca să zic așa. Practic să nu minți. Deci dacă e ok să pui cuvintele alea cheie undeva, ăsta e locul în care ar trebui să le pui. Ăsta e locul în care ar trebui să apară cele mai importante cuvinte cheie despre experiența ta, despre jobul pe care ți-l dorești și despre cum ai putea tu să ajuți angajatorul să își rezolvă problema. Cu alte cuvinte, gândește-te la secțiunea asta ca un elevator pitch. Ai câteva rânduri, mult mai multe decât în headline, să-i convingi pe oamenii care îți vizitează profilul că ești un bun profesionist, iar pe recrutori să-i convingi că ar face o alegere bună dându-ți o șansă la un job anume. Corect și totodată înțelept este să folosești această secțiune ca să te poziționezi ca un soi de influencer în industria ta, în domeniul în care activezi și practic să faci cât mai vizibil expertiza ta în acel domeniu. De ce nu chiar prin menționarea unor linkuri relevante către portofolii sau publicații la care ai contribuit de-a lungul timpului. Reține că aici nu poate să spună nimeni că să scrii X frază sau Y idee e greșit. Cine spune asta greșește la rândul lui. Nu există neapărat o rețetă perfectă pe care ar trebui să o urmezi ca să scrii sumarul perfect. Există niște reguli de bun simț pe care ar trebui să le urmezi pentru că teoretic sunt aceleași reguli care se aplică și la un CV bine făcut. Și apropo, dacă vrei să vezi videoul meu despre cum să-ți faci CV-ul, găsești aici linkul către video respectiv. E destul de lung, dar este foarte, foarte detaliat și prezintă absolut toate aspectele unui CV așa cum trebuie. Revenind, deci, regulile sunt să nu minți, nu te prezenta altfel decât ești de fapt, nu înflori lucruri despre tine, nu spune lucruri despre tine care nu sunt adevărate. Apoi, nu te pierde în detalii, adu-ți aminte că ai un număr totuși limitat de cuvinte în care ar trebui să te încadrezi. Și mai ales trebuie să te gândești la faptul că trebuie să păstrezi atenția cititorului în momentul în care scrii textul respectiv. N-ar trebui să o pierzi până la final. Nu scrie deci în summary povestea vieții tale de la începutul liceului și până astăzi. Nu e relevant pentru un angajator sau pentru un coleg lucrul ăsta. Axează-te eventual pe elementele cheie ale carierei tale și pe expertiza ta cea mai valoroasă. Și nu în ultimul rând, nu uita că pe lângă angajat sau coleg, ești om. Calitățile și mindset-ul pe care îl are un profesionist sunt aproape la fel de importante ca skill-urile respectivului profesionist. Ar fi ideal să lași să se vadă ce te motivează pe tine în jobul pe care l-ai. Ce te-a făcut să alegi domeniul ăsta? Cum vezi viitorul domeniului în care lucrezi? Ce ai învățat tu despre tine în relațiile colegiale pe care le-ai avut de-a lungul vremii, în raport cu oamenii și colectivele cu care ai interacționat. Toate sunt întrebări prin care ar trebui să treci și a căror răspuns în cuvinte pot face diferența dintre un summary convingător și unul scris în doar de dragul de a nu lăsa secțiunea aia goală. Sfatul numărul 5. Nu uita de locație. Foarte mulți o neglijează, însă dacă vrei să ai un profil corect, completat, dacă vrei să fii pe placul angajatorilor, recrutorilor mai degrabă și dacă vrei să le ușurezi treaba, completează-ți locația în așa fel încât oamenii care caută angajați, posibil viitori angajați, candidați, hai să zicem așa, dintr-o locație anume, să le fie ușor oamenilor respectivi să te selecteze și pe tine în funcție de locația respectivă. Spre exemplu, dacă o companie are birou într-un anumit oraș, orașul respectiv este unul din filtrele cele mai des folosite în momentul în care un recrutor caută potențial candidați fără ca ei să fie aplicat pentru jobul respectiv. Deci dacă tu ești, să zicem, din București și compania X angajează oameni din București și tu nu ți-ai trecut locația, vei pierde oportunitatea să fii contactat de recrutorul respectiv. Ca să nu mai vorbim de faptul că în momentul în care aplici pentru un job, dacă există o discrepanță între locația sugerată de job, spre exemplu, exemplu de mai devreme cu birou în București, și dacă profilul tău nu are locație, s-ar putea ca recrutorul să fie un pic sceptic în momentul în care te va contacta inițial, tocmai pentru că nu ți-ai trecut locația și recrutorul nu știe dacă tu ești în locația respectivă sau nu. E absolut evident. Statisticile LinkedIn spun că doar adăugându-ți locația îți crești cu 23% șansele ca cineva să-ți vadă profilul pe LinkedIn. Al 6-lea sfat, completează-ți profilul educațional. Am observat că mulți români se feresc să divulge liceul sau facultatea absolvite din motive personale, pe care le respect. Nu sunt aici să vă zic ce să faceți și ce să nu faceți, dar aș vrea să vă explic puțin de ce sunt relevante informațiile astea și cum sunt ele folosite în procesul de angajare. Și practic de ce te-ar ajuta să-ți completezi și tu datele despre școlile absolvite sau facultățile absolvite. În primul rând, în mod automat, datele despre studiile tale
ajută platforma LinkedIn să te poziționeze într-un anumit grup sau într-un anumit moment în timp sau într-un anumit context care să îți dea șanse mai mari să-ți găsești colegi care se presupune că ar putea fi candidați foarte buni de conexiuni pe LinkedIn. Așadar, LinkedIn încearcă să creeze legături între oameni folosindu-se de istoricul educațional. Cu un background complet, ai șanse mult mai mari să restabilești legături profesionale pe LinkedIn cu foști colegi, oameni care au avut relevanță în educația ta, profesori, colaboratori de orice fel sau alți oameni cu aceleași interese ca și tine. Evident, lucrurile astea sunt uneori folosite și de recrutori. În unele domenii, recrutorii se uită foarte atent la școlile absolvite pentru că în acele domenii e foarte relevant să ai un background educațional solid și eventual niște școli în spate foarte bine alese, hai să zicem așa. Evident, există joburi pentru care istoricul educațional este irelevant. În IT mă gândesc, fostele tale școli sau facultăți nu contează aproape deloc, pentru că contează mult mai mult, de cele mai multe ori, lucrurile pe care știi să le faci. Și e mult mai fair din punctul meu de vedere. Mă rog, asta este atributul zonei de IT. Nu cred că se aplică în toate domeniile. Sfatul meu este să completezi studiile și pentru că totul e mult mai clar și mai motivant când se traduce în cifre. Chiar LinkedIn spune că dacă ai un profil educațional complet, vei primi de 17 ori mai multe mesaje decât dacă nu l-ai completat. Sfatul numărul 7 este să specifici industria. Fie cea în care activezi momentan și în care vrei să rămâi, fie cea în care îți dorești să lucrezi. De ce? Pentru că în fiecare săptămână, conform statisticilor de la LinkedIn, 300.000 de oameni caută profile de LinkedIn în funcție de industria în care lucrează. Menționarea detaliului ăsta în profilul tău te va ajuta să apari în mai multe căutări ale recrutorilor și în plus ajută și platforma să te poată conecta automat cu mai multe joburi relevante pentru tine. Ca să nu mai vorbim de evenimente sau articole interesante din domeniu. Sfatul numărul 8 este să-ți completezi poziția curentă. De cele mai multe ori poziția curentă este poate cea mai relevantă pentru un recrutor. E de la sine înțeles ce zic acum, dar o să mai zic o dată că nu strică. În momentul în care poziția ta curentă n-a mai fost updatată de foarte multă vreme, lucrul ăsta dovedește faptul că nu prea îți pasă de platformă sau de a-ți găsi un job pe platformă. Cum s-ar spune în termeni englezești, you're not open for business. Și lucrul ăsta de obicei se vede pentru că în momentul în care îți descrii ultimul job la care ai lucrat, sau la care lucrezi, poți să specifici și datele. Și dacă a trecut foarte mult timp de la momentul în care ai început acel job, lucrul ăsta bate la ochi. De obicei, nu știu statisticile în România, dar internațional, în IT, fiindcă aici știu statisticile, perioada medie în care un angajat își schimbă jobul este undeva la 3 ani și jumătate. Îmi imaginez că fiecare industrie are alte standarde, însă un recrutor care recrutează pentru o industrie anume știe să citească informațiile astea din profilul tău. Așadar, la ultimul job, menționează măcar numele companiei, adică a fostului sau actualului angajator, poziția pe care o ocupi sau ai ocupat-o, când ai început poziția respectivă, eventual când ai terminat-o dacă între timp n-ai mai găsit un job și câteva cuvinte despre ce presupune această funcție. Durează mai puțin de un minut și e foarte important să își dea recrutorul seama de traiectoria ta profesională, faptul că scrii informațiile astea acolo. Aici mai putem intra un pic în detalii. Dacă ai avut vreodată acces la cifre, la niște date concrete despre influența ta asupra companiei în momentul în care ai deținut jobul respectiv și dacă ai dreptul să împărtășești cifrele astea cu oricine, te ajută foarte mult să treci cifrele respective în descrierea ultimului job. E o dovadă extrem de clară că tu ai avut efectul scontat pentru angajatorul respectiv. Și e un motiv perfect ca un viitor angajator să-ți dea o șansă chiar și bazându-se doar pe cifrele astea. Sfatul numărul 9. Nu uita de skill-uri. Știu, ai auzit probabil de foarte multe ori cuvântul ăsta, probabil te-ai săturat de skill-uri peste skill-uri. Toată lumea vrea să știe skill-urile tale, dar te-ai întrebat de ce exact? Sau, mai important, care din ele merită menționate? În primul rând, trebuie să știi că există două feluri de skill-uri. Hard skills, care au legătură directă cu jobul pe care îl faci și cu lucrurile pe care știi să le faci în jobul respectiv. Și soft skills, care au mai degrabă legătură cu aspectele interpersonale, cu aspectele relaționale, cu aspectele de comunicare pe care tu ca individ le poți demonstra. Lucrurile astea diferă în funcție de job, dar în general un recrutor se uită preponderent la hard skill-uri și de asta hard skill-urile ar trebui să reprezinte 60 până la 80% din numărul de skill-uri pe care tu le adaugi pe profilul tău de LinkedIn. Evident, cu cât crești în experiență și în numărul de ani pe care i-ai investit să devii specialist într-un domeniu, cu atât numărul de hard skill-uri va crește.
E natural. Deci dacă ești la început de drum, nu te panica datorită faptului că ai puține hard skill-uri. Însă alea puține pe care le ai, trebuie să știi să le demonstrezi în momentul în care te duci la un interviu sau în momentul în care vorbești cu un recrutor. Deci ai grijă. În altă ordine de idei, nu uita de soft skill-uri, pentru că în unele joburi sunt poate la fel de importante sau poate chiar mai importante decât hard skill-urile. Și chiar dacă nu sunt chiar atât de importante, în unele contexte din jobul respectiv, soft skill-urile fac diferența. Și ar putea, spre exemplu, să îți influențeze traiectoria în carieră, făcându-te sau nu eligibil pentru o poziție de conducere. Și aici intră conducerea de echipă până la middle management sau chiar top management. Să-ți dau un exemplu. Să zicem că un programator e foarte bun, are foarte multe hard skill-uri, e priceput în absolut toate aspectele muncii sale, însă e un comunicator foarte prost, nu știe să se exprime, nu știe să explice cuiva cum să rezolve problema. Își pierde răbdarea, nu știu, n-are ce-i trebuie, n-are soft skill-urile necesare. Cât de mari credeți că sunt șansele ca acel programator să fie ales ca team leader pentru o echipă? Din prisma faptului că nu știe să se exprime. Vă spun eu, foarte mici. Mai sunt excepții, din nefericire, dar în momentul în care nu știi să te exprimi, n-ar trebui să fii sau să încerci să fii liderul unei echipe. Încă un lucru important de menționat apropo de skill-uri pe LinkedIn este faptul că LinkedIn de obicei alege primele 3 skill-uri ordonate de tine să le scoată în evidență pe profil și practic le afișează pe primele 3 și restul sunt ascunse undeva într-un link pe care trebuie să le expandezi manual. Și de asta trebuie să ai mare grijă ce skill-uri scoți în evidență, mai ales dacă ești la început de drum. Ar trebui să fie unele foarte relevante pentru jobul tău sau pentru industria în care lucrezi. Spre exemplu, cel mai important skill dacă ești project manager este cel de project management, care, bineînțeles, în contextul ăsta, după câte cred că v-ați dat seama, intră în categoria de hard skills. La fel, pentru același exemplu de project management, intră și cunoașterea unei platforme de genul Jira sau Asana, sau abilitatea de a crea project planuri și rapoarte. Pentru acest job sunt însă necesare și soft skills, fiindcă pentru a fi un project manager bun, îți trebuie, spre exemplu, abilitatea de a negocia cu colegii, felul cum abordează o problemă astfel încât să fie gata într-un anume timp. Sau îți trebuie abilitatea de a comunica eficient cu colegii, îți trebuie abilitatea de a face estimări de efort, adică de timp, și pentru un coleg și pentru toată echipa. Și așa mai departe. Atât recrutorii manual, cât și platforma în mod automat îți dau anumite șanse să fii eligibil pentru a te angaja pentru un job sau altul. Și asta se întâmplă în funcție de skill-urile pe care le ai și potrivirea lor cu cerințele jobului postat. Și de asta sunt foarte relevante skill-urile. Ai grijă la ele. Mai mult decât atât, pe lângă secțiunea de skill-uri propriu-zisă, poți folosi secțiunea de media sau de attachments pentru a susține cu materiale, cu, nu știu, portofoliu, cu linkuri, articole de blog, cu orice, faptul că tu ai skill-urile alea și poți să demonstrezi într-un fel că le ai. Ce vreau să zic? În momentul în care susții că ai un skill, dacă îl și demonstrezi printr-un blog post, prin un articol pe undeva, printr-un portofoliu, printr-un link și așa mai departe, devii foarte credibil. Deci folosește-te de orice, de la content video până la articole sau exemple propriu-zise. Orice realizare de care ești mândru și care spune ceva despre expertiza ta trebuie folosit aici, în contextul ăsta. Sfatul numărul 10. Endorsements for the win. Degeaba ai tu skill-uri dacă nu ți le recunoaște nimeni. Am exagerat puțin, dar înțelegeți ideea. În momentul în care ai un profil de LinkedIn și nu-ți susține nimeni punctul de vedere sau nu demonstrează nimeni faptul că are încredere în tine suficientă încât să-ți lase un soi de review, adică un endorsement, lucrul ăsta dă foarte prost în ochii unui recrutor. Lipsa confirmării unor talente profesionale din partea oamenilor cu care ai interacționat pe parcursul carierei tale de până acum poate ridica anumite semne de întrebare destul de mari unui recrutor cu privire la cât de obiectiv ai fost în momentul în care ți-ai completat profilul de LinkedIn. Sau poate mai rău, în privința relației pe care ai avut-o cu foștii colegi sau foștii șefi. E bine pe cât posibil să eviți situații de genul ăsta. Și poți face asta pur și simplu rugând foștii tăi colegi, foștii tăi șefi, oamenii cu care ai lucrat în trecut, să-ți lase niște testimoniale pe profil pentru a crește credibilitatea skill-urilor pe care le ai sau proiectelor pe care le-ai listat. Și atenție, nu trebuie să-ți fie rușine să-i rogi pe foștii tăi colegi sau șefi să-ți dea testimoniale. De cele mai multe ori singurul impediment e timpul, pe care cu toții ne-l găsim un pic mai greu zilele astea. Însă cu siguranță, dacă vei aborda oamenii cu care ai avut o relație bună în trecut, nu vor fi mulți care să te refuze. Orice ar fi, trebuie să știi că nu ești obligat sau obligată să publici orice
review despre tine. Deci dacă nu ești mulțumită cu felul cum un coleg a formulat un testimonial, poți să alegi să nu-l faci public, nu e absolut nicio problemă. Și atât review-urile astea, cât și voturile pe fiecare skill în parte sunt foarte ușor de obținut dacă le dai la rândul tău. Deci începe prin a-ți alege niște colegi cu care te-ai înțeles bine, a le lăsa review-uri, a le vota skill-urile pe care știi sigur că le au și în timpul ăsta a alege și relația pe care ai avut-o cu ei în momentul în care evaluezi skill-urile respective. Și o să vezi că pentru majoritatea nu o să fie nevoie nici să îi rogi tu să-ți lase testimonial, fiindcă o să o facă de la sine. Și dacă nu o fac, crede-mă, roagă-i, explică-le de ce ai nevoie de asta și 90% o să te ajute. Al 11-lea sfat. Rearanjează după plac și avantaj. Bun, ai completat secțiunea de skill-uri, ai rugat oameni să-ți dea testimoniale sau endorsements, adică să-ți voteze skill-urile. Acum ce urmează? Păi acum ar fi ideal să-ți urmărești activitatea din zona asta și să-ți ordonezi, să-ți rearanjezi skill-urile în funcție de cele care sunt cele mai relevante pentru jobul la care aplici acum. Când vine vorba de LinkedIn, trebuie să înțelegi că și atunci când pare totul gata, tot timpul mai ai ceva de făcut. Tot timpul, pe parcursul evoluției carierei tale, poți să scoți skill-uri care au devenit irelevante sau să adaugi altele noi pe care le-ai învățat pe parcurs. Sau poate în zona de headline și summary ar trebui să reformulezi lucrurile pentru că viziunea ta despre cariera pe care vrei să o ai s-a schimbat. Cu cât ești mai activ, cu cât updatezi mai des profilul tău în mod relevant, nu așa ca să fie updatat, vei fi scos mai mult și mai des în evidență în căutările recrutorilor. Sfatul numărul 12. Personalizează-ți URL-ul, adică link-ul. Dacă nu știai LinkedIn, te lasă să faci asta. Poți să-ți personalizezi profilul și eu chiar îți recomand să faci asta, pentru cel puțin două motive. E mai profi și e mai memorabil. Dacă numele tău e mai des întâlnit și nu reușești să monopolizezi practic linkul standard, poți pe lângă nume și prenume să treci și poziția. Doar încearcă să ții URL-ul cât mai scurt. Astea au fost cele 12 sfaturi pe care le-am pentru tine, dar mai am unul bonus, care nu e neapărat destinat recrutorilor să te găsească mai ușor și nu e nici neapărat destinat ție să-ți găsești joburi mai ușor, ci e gândit ca tu să ai mai multă grijă apropo de informațiile pe care le împărtășești cu platforma. Setările de privacy din LinkedIn sunt foarte diferite față de orice altă platformă. Ai grijă. Trebuie să selectezi să arăți oamenilor doar ce vrei tu să le arăți. În primul rând, când îți updatezi profilul, de multe ori vei vedea un buton sau o bifă care te întreabă dacă vrei să-ți notifici rețeaua, adică rețeaua de cunoștințe, rețeaua de conexiuni. Dacă bifezi chestia asta, toți oamenii care sunt conectați cu tine pe LinkedIn vor vedea update-ul respectiv. Trebuie să te gândești foarte bine dacă vrei sau nu să se întâmple asta. Un alt lucru pe care poți să-l alegi e în momentul în care schimbi ceva, poți să selectezi dacă acea schimbare e vizibilă doar persoanelor cu care ești conectat sau dacă schimbările alea vor fi publice. Există și varianta să-ți editezi profilul public și să selectezi ce informații din tot profilul tău sunt sau nu vizibile pentru o persoană care a intrat pe LinkedIn fără să se logheze. Și nu în ultimul rând, și asta poate să fie o chestie substanțială și cu asta diferă practic LinkedIn de orice altă platformă, absolut oricine va fi notificat în momentul în care tu îi vizitezi profilul și viceversa. Poți să optezi să nu se întâmple asta, dar nici tu nu vei mai vedea vizitele pe profilul tău dacă alegi să nu afișezi altor oameni faptul că tu le-ai vizitat profilul. Deci poți să folosești LinkedIn în mod anonim, ca să zic așa, dar dai la schimb abilitatea de a intra în contact cu oamenii care ți-au văzut profilul. Există, apropo, și setări de securitate care te lasă să cauți joburi fără să anunți actualul angajator. Și un ultim lucru, era să uit. În momentul în care îți faci profilul de LinkedIn, ține minte că alți oameni de pe platformă care au deja profilul făcut și e făcut ca lumea, ar putea să reprezintă modele pentru felul cum poți să-ți faci profilul. Deci inspiră-te din profilele colegilor tăi, oamenilor din breasla ta care sunt mai experimentați decât tine, vezi ce se poate face pe profilul de LinkedIn și încearcă să îți aduci și tu aportul de originalitate în felul cum îți construiești profilul, pe lângă sfaturile pe care ți le-am dat până acum. Și acum că am terminat în mare toate lucrurile pe care voiam să ți le spun apropo de cum ar trebui să te comporți pe LinkedIn și cum ar trebui să-ți faci profilul pe LinkedIn, în momentul ăsta practic ai toate bucățile de puzzle pentru ca tu să poți să folosești LinkedIn la capacitate maximă. Fiindcă am acoperit toate lucrurile astea deja, putem face un test. Așa că data viitoare voi face un live în care mă voi uita la profilele voastre de LinkedIn, vă voi da sfaturi despre ce ar trebui să îmbunătățiți și pe unde ar trebui să lucrați.
în contextul în care fie deduc niște background din profilul vostru, fie îmi spuneți voi care este jobul vostru ideal. Așadar, până facem live-ul, puteți să-mi trimiteți link-uri către profilurile voastre de LinkedIn pe salut@ronvirolmocanu.ro și să scrieți și 2-3 rânduri despre ce job ați vrea să aveți și care e contextul vostru actual, din punct de vedere profesional, evident. În funcție de câte mail-uri primesc, voi face live-ul mai lung și vă voi răspunde la întrebările din live, oricare ar fi ele legate de progresul în carieră și de cum să vă structurați profilul de LinkedIn și activitatea pe LinkedIn. Așadar, dacă vrei să afli exact când va fi live-ul, dă-mi un subscribe și apasă pe clopoțel și vei fi notificat în momentul în care live-ul va fi planificat. Abia aștept să mă uit pe profilele voastre, abia aștept să vă cunosc și sper să vă pot ajuta cu cât mai multe sfaturi ca să aveți o carieră mai bună. Dacă te-a ajutat videoul ăsta, dă-mi un like mai jos și împărtășește-l cu prietenii tăi. Lucrul ăsta mă va ajuta să-mi dau seama dacă ăsta e genul de conținut pe care voi îl doriți, de care voi aveți nevoie și voi face mai multe videouri similare. Și în plus, va ajuta și canalul să crească. Asta a fost tot pentru astăzi. Succes în carieră!